A murit astăzi la ușa unui medic din Buzău. Pacientul, bolnav de cancer și chinuit de dureri cumplite, stătea la coadă ca să primească morfină. I s-a făcut rău și s-a prăbușit sub ochii îngroziți ai celorlalți bolnavi care își așteptau rândul la medic. Ce medicii își strâng aparatele, o asistentă aprinde o lumânare pe holul spitalului. Semn că nu se mai poate face nimic pentru bărbatul în vârstă de 69 de ani. S-a prăbușit fără suflare chiar în fața ușii unui medic. I-a venit rău. Smurdul a venit și a luptat 2 ore aproape să-i facă respirație. Însă era prea târziu. Bărbatul stătea la coadă pe holul spitalului când i s-a făcut rău. Avea nevoie de morfină și, deși era grav bolnav, nimeni nu l-a băgat în seamă. De vină e sistemul, iar asta o știu pe pielea lor mii de bolnavi din România. Pentru faptul că n-am venit cu salvarea, cu ambulanța, nu m-a luat în considerare. Suntem bolnavi și nu suntem mulțumiți deloc, nu suntem tratați. Culmea, bărbatul nu venea de acasă, ci chiar din interiorul spitalului. Fusese internat în Policlinica Județeană din Buzău, în secția de boli interne, iar medicii îl trimiseseră acasă ca să moară lângă cei dragi. L-au sfătuit să facă și o oprire în secția de oncologie ca să facă rost de morfină. El a fost externat în stare terminală. Acest deces putea să survină în următoarele 3-4 zile la domiciliu. Este scuza care spală conștiința medicilor din Policlinica Buzău. Asta este responsabilitatea, cu ghilimele de rigoare, a celor care conduc destinele sistemului sanitar din România. Este inuman să pui un pacient cu cancer să umble după medicamente din farmacie în farmacie. La o simplă privire, cei din Ministerul Sănătății au descoperit deja câteva erori de neînțeles. Bărbatul fusese internat în secția de boli interne și nu la oncologie, așa cum ar fi fost normal, iar medicii l-au externat înainte să elibereze o rețetă contrar regulamentului.